Tu ești albastru? Ce te-ai piciunizat așa? Cum adică, Felix? Astăzi fac 24 de ore în culoare roz. Neața nucelor de cocos și bine v-am regăsit la un nou video super mega trăsnit și foarte așteptat de voi. După cum bine știți, vom face 24 de ore doar în culoarea roz. Așadar, ia uitați, pijamaua mea este roz. Aseară m-am pregătit foarte bine, astfel încât să fiu roz din cap până în picioare. Ia uitați, bluziță roz, checked. Lenjerie de pat cu roz, cât de mult am putut, checked. Pantalon de pijama roz cu Hello Kitty, check. Și de asemenea am fost la salon zilele trecute și m-am pregătit mega bine cu o manicură roz. După cum vedeți, este cea mai roz culoare pe care o avea acolo. Așadar am ales-o imediat, nu am stat pe gânduri. Am știut că este cea mai potrivită pentru această zi și ia uitați cât de frumoasă este! Așadar, nucilor de cocos, tot ce se va întâmpla astăzi va fi hashtag roz. Așadar, dacă vreți să mai repetăm acest video cu alte culoare, vreau să adunăm 50.000 de coco-like-uri și să-mi scrieți în comentarii cu ce altă culoare ar trebui să mai încercăm acest challenge. Pentru primul video am ales să fie roz, pentru că îmi place foarte mult și am o surpriză pentru voi ca să fie acest video super mega complet, adică să fie toată ziua hashtag roz. M-am gândit că părul acesta brunet nu prea se asortează, nu? Așadar m-am pregătit din timp cu acest video și ia uitați ce mi-am comandat eu aici. Mi-am comandat niște extensii roz, astfel încât să ne facem părul acesta cât mai roz. M-am tot gândit în fel și chip dacă aș putea să mi-l vopsesc sau să mi-l nuanțez sau să mi-l șprez sau să fac diferite chestii ca să fie roz, însă părul meu este brunet și ar fi destul de greu să se prindă. Cel puțin eu nu am găsit o soluție. Dacă știți voi altă soluție, ziceți-mi în comentarii cu lux de amănunt. Și soluția pe care am găsit-o eu și mi-a fost cea mai la îndemână a fost aceasta. Ia uitați ce codană mare am aici, toată roz. Știți ce înseamnă asta? Că astăzi am să mă transform în Barbie. Nu știu cum sună asta, dar eu zic să vedem. Așadar, stați de aproape și să vedem ce poate să aducă această zi. Ca să fie totul super mega roz, ia uitați ce papucei de casă mi-a trimis bunica mea, cât îs de cute! Așadar, ziua aceasta va fi completă și cu papucei roz, vedeți? Din cap până în picioare. Totuși, de obicei mi-au ciorapi când stau prin casă, așadar, hai să vedem care sunt cei mai roz. Hai să aleg pe ăștia. Ia uitați, cei mai roz ciorapi. Nu am o cană roz în totalitate, dar cred că aceasta are destul de mult roz. Eu zic că se potrivește. Ce ziceți? Dacă vreți și voi să aveți cană la fel ca mine, nu uitați că aveți linkul în căsuța cu descriere imediat sub video. Mamă, ce roz sunt! Uitați, sunt mega roz. Poftim? Ce faci? Bine, tu ești albastru? Ha? Eu sunt toată roz. Tu ești albastru? Ce te-ai piciunizat așa? Cum adică, Felix? Astăzi fac 24 de ore în culoare roz. Asta mai trebuie azi. Ce vrei să spui? Cum adică? O să fie o zi super faină. O să fie o zi roz. Ce? Ai făcut roz și mi-ai uitat. Ce? Cum adică? Am papuci roz în picioare. Ia-ți roz. Mai nu e adevărat, ăla e roz spălăcit. Ăsta e roz șmecher. Ia tu știu ce șmecher e ăsta. Ce cu fața asta? Ăla e negru, uite-te la el. E negru pe talpă. Deci pot să zic că parcă am fost pregătită din totdeauna pentru acest video. Ia uitați, până și baia este hashtag roz. Eu zic că o să fie o zi de succes. Și peruța mea de dinți este hashtag roz. Ia uitați. Ziceți în comentarii care dintre voi are peruță ca mine. Este o peruță foarte ieftină, așa că mă gândesc că mai toți o să aveți. Asta e peruța mea preferată. Și ca să fie bal, avem și o floare roz în baie. Cât este de drăguță! Eu tot timpul iau lucrurile super în serios, așadar și pentru videoul acesta le iau super în serios. Roz!
Numai pasta de dinți nu e roz, din păcate. Haideți să vedem ce putem mânca de dimineață astfel cât să fie roz. Și mă gândeam să facem un smoothie. Ia uitați, am pregătit aici somon pentru că este un pește roz. Bine, aproximativ roz, cât se poate de roz. Și eu zic să luăm căpșunile ca să facem un smoothie. Doamne, ce bine arată! Căpșunile, într-adevăr, sunt roșii, însă odată ce le vom pune în smoothie, va ieși un smoothie superbisim roz. Am pus aici 2 banane, 3 mere mici, o caserolă întreagă de căpșuni, niște semințe de cânepă acolo și o lingură de miere de rapiță ca să fie dulce și bun și sănătos. V-am zis eu că iese roz, nu-i așa? Ia uitați ce roz fain. Felix, ești gata să bei smoothie-ul? De mult. Să știți că Felix bea smoothie roz de mult timp. Îi place mult. Perfectă. N-are gust de piții? Nu? No? Pizza are gust de botox. Asta are gust de roz, de prințesă. Smoothie-ul ăsta de obicei noi îl bem în loc de micul dejun, e foarte bun. Da. Astea sunt căpșuni de la piață, produse aici în Timișoara și sunt foarte bune, aromate. Și mierea aia de rapiță e foarte faină, la fel o recomandăm. Din mierea mea? Am pus mierea, da, E o lingură. E bună, bună. Eu zic nucilor de cocos că până acum m-am descurcat mega bine, sunt toată roz, efectiv toate sunt roz. Și acum este ceasul 8:30, la 9:30 am programare la salon ca să mă împletească cineva, deoarece eu sunt varză când vine vorba de păr. Știu doar să mă spăl pe cap și să mă pieptăn, atâta. Știți că mi-am luat chestia aia cu care să-mi fac bucle? Cred că o am de 4 luni și până acum n-am folosit niciodată. Deci nu mă pricep. Buclatorul? Buclatorul, da. Dar eu zic că o să fiu trăsnet, adică eu am încredere că o să arăt minunat cu 2 codițe. N-am mai făcut niciodată experimentul ăsta, e prima oară, o să fie și filmat și trebuie să fie bine. Adică... Stai, eu trebuie să filmez. Nu știu, Felix, nu știu cum se face, n-am mai filmat niciodată într-un salon dintre ăsta. Și nu știu dacă să zic că fac video sau să mă duc incognito, de obicei așa fac. Vedem dacă se poate intra, nu știu dacă o să te las și pe tine, dar încercăm, dacă nu mă filmezi când ies de la salon așa. Am înțeles. Ca o prințesă. Astăzi o să fiu prințesă. Ia uitați, am aici o paletă plină cu roz. Asta e blushul pe care îl folosesc. De obicei amestec toate astea așa. Și ca să fie videoul super complet, am pregătit aici un ruj mega roz, este de la Fenty Beauty și este cel mai roz ruj pe care îl am eu. Pe locuri, fiți gata, start! Să vedeți aici transformare. Gata, machiajul meu este gata, m-am făcut cât de roz am putut eu și am ceva plan să mă fac puțin mai roz, dar nu vreau să mă duc așa în oraș ca să nu râdă lumea de mine, adică nu știu, mi se pare destul de strident, o să încercăm când ne întoarcem acasă. Acum mă duc să mă îmbrac ca să mergem la salon să-mi fac părul cât mai roz și haideți să vedem dacă îmi găsesc o bluziță roz, da? Aș fi avut și o fustiță roz, însă este destul de frig afară acum de dimineață, așadar nu o să pot suport. Și ne rezumăm doar la bluzița roz și la pantalon de blug negru. Te îmbraci și tu în roz că mergem? Deci, nucilor de cocos, ia uitați ce am eu aici. Nu știu ce să fac, să mă îmbrac cu asta, că este roz, vedeți? Eu am pregătit astăzi să mă îmbrac cu bluzița asta, deoarece e cea mai roz pe care o am. Dar nu vreau să mă creadă dusă cu pluta fetele de la salon. Așadar, mă gândesc să-mi iau asta,
sau tricoul ăsta? Haideți să-l încercăm totuși pe ăsta. Pare mai normal la cap. Gata, m-am îmbrăcat. Sunt cât de roz am putut eu. Bine, vă ziceam, dacă era destul de cald, mi-aș fi luat fustiță, dar nu vreau să risc. Acum mă pieptăn. Trebuie să ajungem cât de curând, că avem programare. Este 9 fix și la 9:30 am programarea. Doamne, deci sper să-mi iasă bine. Nu mi-am mai făcut niciodată codițe dintre alea și am puține emoții. Este un lucru destul de simplu, cred. Adică nu știu. Cred poate unele dintre voi care se pricep la chestii de păr, poate și-ar face singure, însă, fiind vorba despre video, chiar am vrut să-mi iasă totul bine și n-am vrut să risc ca să fac singur, pentru că sunt o super profesionistă. Așadar, mă bazez pe fetele de la salon că o să facă treabă bună. Am aici și un parfumel roz. Ia uitați, deci sunt pregătită din cap până în picioare, ce știți voi. Mi-am făcut treaba bine, nu-i așa? Ce miroase. Ok, haideți să-l chemăm și pe Felix și să mergem la salon, pentru că singurașă gluma am emoții, nu știu cum o să arăt. Asta e poza pe care am găsit-o pe net și care m-a inspirat pentru look-ul de astăzi. Vedeți, am exact aceleași codițe, de fapt eu am una, aici sunt mai multe, și intenționez să-mi iasă ceva de genul. Bine, fata asta e super mega cool, foarte machiată, arată foarte bine și totuși văd că ale ei extensii sunt puțin diferite. Vedeți, în partea de sus sunt ceva mai închise și vin așa în degradé către partea de jos, dar sper să am noroc să-mi iasă și mie, măcar la fel de bine sau mai bine. Haideți că suntem optimiste. Mamă, deci ce cute o să fie! Vă plac papucii mei de casă? Și vedeți? Am și covor cu roz, deci sunt super pregătită pentru acest video. Gamerule, ești gata? Și dacă vedeți voi aici, am și o floare roz. Ok, să nu uităm codana. Mamă, deci cât de lung o să fie oare părul meu, mă întreb. Am și portofel roz cu inimioare. Mi-a dat seama că am foarte multe lucruri roz. Ți-am spus mereu când... Și tu te-ai îmbrăcat într-un fel de roz. Ce vorbești? Este oranj de mascul feroce. Păcat că n-am și ghiozdanel roz, deși cred că am avut, dar probabil l-am dat. Nu, la cât l-ai purtat s-o fi rupt. S-o fi rupt. La cât l-ai purtat? Cred că da. Și ce nu am eu, din păcate, carcasă de telefon roz. Era prea de tot. Da, Cristina? Da? Ia arată-le tableta ta, care nu mai stai de mult pe ea. Asta e fosta mea tabletă. Era roz. Ce cute. Și laptopul meu actual este roz. Și uite ce tabletă eu l-a luat Cristina pentru ziua bunicii ei. Asta e tableta nouă pe care am să-i doresc bunicii mele de ziua ei, pentru că urmează. Și uitați, i-am luat o husă roz ca să fie moștenire de familie. Ca să ne asortăm. Da, piții la orice vârstă. Piții la orice vârstă. Da. Știi ce? Nu te lega. Eu nu mă leg, zic, doamne. Nu te lega. Nu și leg cu roz. Da, știu. Uitați, roz tot. Și care e problema ta? Și ce urmează să mă eu roz, Felix? Uimește-mă. Nu, ce urmează să-mi iei tu roz. Felix mi-a făcut comandă de 3 lucruri roz la seară. Am uitat de asta. Hai, zile, eu mă încalț. Trebuie să mergem cât și 10. Deci, de ce mi-ai făcut comandă seară? Din aia, yoga mat. Da, pentru că sunt o sportivă. Roz, un elastic, care să faci sport așa. Sport care e tot roz. Roz. Și ce urmează să-mi iei tu pentru scaunul de birou. Să-mi ia scaun de gabinete roz, că așa au zis Pocolic și... Ăla de treabă că o să stea la mine în cameră. Chiar, o să stea la tine în cameră. În camera de gaming. Să se înțeleagă. Hai, Felix, eu sunt gata. Ce zici, Felix, faci și tu odată 24 de ore challenge într-o culoare? Eu sunt cam comod, lasă-mă. Ești cam comod? N-am ochelari roz. Și știți că la ce haine am eu momentan, sunt curtubeu, mai bine zis. Dar putea să faci 24 de ore rupt. Nu? Toate hainele rupte. Nu am haine rupte, am 2-3. Felix, tu știi că mă fac cu părul roz. Ce părere ai? O să fii pregătit? Să fiu 2 codițe, numai să nu mă tragi de ele, te rog. Asta înseamnă că și pe canalul Cocolic o să ne filmăm. Așa? Abia aștept.
Ia uitați cât de fain m-a făcut! Hai la ceva roz. Hai la trandafiri roz. Ia uite așa de fain și... Este prima oară când venim în parcul ăsta, dar este foarte frumos, nu mă așteptam să fie atâția trandafiri. Parcă sunt așa special pentru ziua asta de 24 de ore în culoarea roz. Tu arăți ca japonezele de anime. Arăt ca din anime. Super fain. Ce roz sunt nucelor de cocos, eu zic că până acum mă descurc super bine și nu mă așteptam chiar și trandafirii ăștia să apară în video meu. Sunt atât de mulți și sunt toți roz, vă dați seama? Băi, vă dați seama ce romantic e? Felix, ce părere ai? Cum îmi stă această freză? Să știi că stă foarte bine. Îmi stă foarte bine, da. Deși ai puțin așa stresat-o pe N-am stresat, coafeză. am super de treabă. Pentru că ai fost de ea s-a stresat, dar a ieșit că bravo, voia fată. să iasă perfect, da, era o perfecționistă, Foarte fată, fain a super ieșit. de treabă. Deci sunt foarte mulțumită și nu arăt ca un piți, nu? Nu, arăți ca o anime din aia japoneză. Felix, tu știi că ai puțin roz la buze? Da, la știi ca să fii piții, îți trebuie să ai botul și capul gol și numai așa merge. Înțelegi? Nu mă încadrez. Și mult salon de bronz în ăla. Ai puțin roz de la căpșuni pe buze. E mâncare pentru mai târziu. Nucilor de cocos, tocmai ne-am întors acasă și între timp ce eu eram la salon, Felix a mers la un naturist și ia uitați ce mi-a luat. Mi-a luat un baton roz. Ce frumos din partea lui, ca să-mi fac video. Era și tot batonul roz. Serios? Dar era plin de chimicale și am zis, iau roz ambalajul, dar în interior mai sănătos. Vedeți? Mersi, Felix. Deci nu pot să cred că mi-ai luat roz. Ce fain! Ia să văd dacă e bun. Mamă, dar ce bine îmi stă. Deci mă uit la mine și nu îmi vine să cred cât de bine îmi stă. Am crezut că am să arăt ca o pizzi, dar n-arăt ca o pizzi. Asta zicea și Felix, arăt super cool. Ca o japoneză din aia anime? Anime. Vezi, nu degeaba ascult eu BTS și astea. BTS nu e niciun anime, n-are nicio legătură cu anime. Nu, dar e de acolo, din Coreea. Anime în Japonia. Nu e Japonia. Da, Coreea n-are nicio legătură cu anime-ul. N-are nimic Nu. cu Coreea. Nu. Dar aia din Coreea se uită la anime-uri. Ok, dar cei din Japonia au făcut anime-urile. Da. Ia să vedem. Miroase bine. E bun, dar are gust fistic. A marțipan. Că e din cauza că are amigdale. Are amigdale. Are amigdale. Multe. E genial, frate, e genial. Am dat din timp comandă de aceste extensii, să zic așa. Și să știți că sunt mai multe culori. Așadar, vreau să-mi ziceți în comentarii ce altă culoare alegeți voi ca să facem 24 de ore challenge. Mai erau și pe verde și pe violet și pe alte chestii, îmi ziceți, da? Mamă, dar ce bine arăt! Auzi, Felix, eu am o fustiță roz. Tu știi? Am luat-o când eram la Cluj și vreau să mă duc să văd dacă îmi stă bine. Dar nu mai e una și mai roz când am fost înainte de nuntă? Rochiță. Da, dar nu e aici. Aia era fain roz. Nu avem aici. Aia era fain roz. Deci mă duc să văd. Nucelor de coco, stați să vă arăt ceva. Să vă arăt ceva. Dacă ne urmăriți pe Cocolix, deja știți, ia uitați. Noi am fost la Lidl și am luat chestiile astea două. Aveau și 2 pixe de bere, dar alea o să le facem cadou. Și le-am luat pentru halbă. Ia uitați cât de mare este. Are 1 litru. Și plănuim să ne hidratăm. Ieri am băut 2 dintre astea, fiecare. Ceea ce înseamnă că am băut 2 litri. Și este o metodă foarte faină de a-ți cronometra cât apă bei. Dar e foarte grea. Trebuie să o ridici cu 2 mâini. Foarte barosană. Cumva Gameru mă mănâncă mie ăsta roz? Am crezut că ești ocupată să filmezi. E așa bună. Felix mi-a pregătit aici umbreluța mea roz, în caz de plouă afară, dar n-a plouat. Era fain să o fi folosit, dar oricum prefer vremea bună. Vă vedeți ce dotată sunt eu cu roz. Apropo, Felix, asta e și umbrela pe care o porți tu? Da.
Da? A mea e în mașină. Cristina, du-te în camera de gamer, într-o cutie acolo, avem brățară roz. Ah, deci Felix se gândește la mine cum să facem video-ul cât mai fain și mi-a sugerat că ar fi bine să punem și o brățară roz, așadar haideți să o căutăm. Ia uitați, asta este brățărica, mi-a dat-o Felix, vedeți, este roz, ce ziceți, se pricepe gamerul? Haideți că îmi prinde bine ca să mă asortez așa să fiu roz peste tot. Ah, ce cute, n-am mai purtat-o de mult timp. Este o brățărică din cuarț roz. Ce frumos! Nucilor de cocos, asta este fustița despre care vorbeam. Mi-am luat-o când eram în Cluj de la Bershka și este foarte frumoasă, este roz, însă nu știu de ce, dar nu stătea bine pe mine până acum. Haideți să vedem dacă o calc, deci mă pun acum să o calc și să vedem cum se așează. Ia uitați, este cu fermoară în față. Are detaliul ăsta foarte drăguț. Eu zic că se potrivește pentru challenge-ul acesta, nu? M-am îmbrăcat în fustiță, am călcat-o și pot să zic că arată mult mai bine decât credeam eu. Ia uitați! Deci este foarte, foarte roz, vedeți? Arată ca un fel de vată de zahăr. Și acum știți ce facem? Haideți să arătăm și lui Felix, pentru că el nu a mai văzut niciodată fustița asta. N-a mai fost îmbrăcată până acum, după cum v-am zis. Și nu știu, vreau să văd ce reacție are. M-am îmbrăcat într-o fustiță roz. Serios? Da, vrei să-mi zici dacă îți place? Da, ce miștoacă ești. Sunt miștoacă? Ce miștoacă. Tu ce faci? De ce fac? Dau animal la cocolicii. Da? Da. Am auzit că ai pus pâine la făcut. Pâinea acum s-a frământat și acum o bag în cuptor după ce crăște și ea. Ia uitați ce faine sunt, mă vedeți acolo? Pe asta zic, am luat-o de la Cluj, dar n-am purtat-o. Deci cum arăt? Ești foarte miștoacă. Arăt fain? Da, super. Cum arăt? Ca o pizza sau ca o prințesă? Experiment. Ți-am zis, cu botox, fără creier și pârlită la salon. Aia înseamnă piții. A, da, și piții, știi cum sunt câinii aia care miros banii? Așa și piții. Banii, mașinile, chestii. Arăți foarte fain. Cute. Ce notă îmi dai pentru outfit-ul ăsta? Maximă. 10? Care e maxima? 10 sau 10. cât o fi? Zoom pe fustiță, cât de faină-i. E fain, Cât de fain e zoom pe fustiță. Da, dai zoom. Mie îmi place foarte mult cum ai fața cu codițele astea. Am zis, parcă ești din Japonia, cum sunt animele la festivalul ăla de manga. Ție ce culoare ți-ar plăcea să mai fac? Să zic abonații, că eu nici asta nu mi-a plăcut la început. Albastru, galben, Deci fii atentă. verde. Dar trebuie să ne gândim că trebuie să și mâncăm în culoarea asta. La început nu mi-a plăcut nici asta, dar după... Ai văzut, trebuie să ai viziune. Să mă văd în oglinda mea. Singura oglindă este pentru mine frigiderul. Cute! Dar îi face pâine de casă. Aha. Dar nu-i roz. Nu-i roz, e normală. Deci asta este oglinda mea, nucilor de cocos. Trebuie să facem niște poze pentru Instagram. Hai să mâncăm, că Jesu ameții. Ia uitați-l pe Felix. Cum face el aici pâine de casă. Asta va fi o baghetă faină. Asta va fi o pâine normală. O pâine va normală? crește cât o pâine normală. Da. E acum mică, dar să vedeți când o să crească. Ia uitați cum a crestat-o. Și noi numai pâine dintre asta de casă mâncăm de vreo cât? 4 luni. Ascultați de gamer, luați-vă un malaxor bun și după aceea băgați în cuptor. Că pâinea asta de casă, făcută în asta de casă, este puțin cam tare la Cam tare, da. coajă. Ce drept așa face Gamer. O facem în asta și după aia o punem în cuptor. O să vedeți cum iese astăzi, că filmează. Na, ea, din asta va ieși o pâine normală, pentru că gamer este foarte, știe rețeta. Pur și simplu bag în cuptor. Crești! Hai, Felix, te aștept. Bine. Am făcut ochelaristă. Nu, dar nu film. Ce faci? Bine. Filmez la canalul meu. Nuților de cocos. Noi ne pregătim acum să filmăm pentru Cocolix. Și am să fiu roz. Deci voi, cocolixilor, probabil deja ați văzut această freză minunată pe canalul Cocolix. Și ați lăsat acolo comentarii și apreciez. Uitați ce, fiți atenți. Cristina stă în scaunul meu de gamer și eu stau în ăsta. Da, dar urmează să am și eu un scaun de gameriță. Mi-l comandă Felix chiar astăzi. Și până... Să fie roz. Și până când... Până atunci... Stai bă, microfonul până mai jos. Și până atunci eu ce fac? Ideea este că asta a fost cadou de ziua lui Felix și curând urmează și ziua mea. O să vrei altceva, nu un scaun, te știu eu. Nu dai nimic altceva de ziua mea! Ce cadou se urmează de ziua mea, oare? Să-și dau, nu știu, depinde, vedem. Ne apucăm? Ne apucăm. Hai la treabă. Mie știi ce îmi place ziua de azi? Ce? Că mănânc mâncare cu varietate. Mâncare roz, Felix. Mâncare cu varietate. Să vedem dacă prind microfonul. Bla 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 bla. Perfect. Așa face Felix înainte. O să ne jucăm cu bunicuța de pluș. A apărut un capitol nou. Camera. Trebuie să vedem cum este. Ce bine arăt! Arăt ce mai bine de acolo, Felix!
Felix! Păi da, pentru că asta e mai mare. Fain. Deci, nuților de cocos, noi trecem să ne filmăm la Cocolix și noi ne vedem cu voi după. Felix, nu suntem ascultați, trebuia și tu să fii cu roz. Trebuia și tu să fii cu roz, serios acum. 2, 3 și... Salut! Noi suntem Cocolix și bine ați venit la... Baba? Nu, Felix, este bunicuța de pluș, dar stați puțin înainte. Ce vedeți voi aici, Cocolixilor? Ce se întâmplă? Părul meu este foarte roz, deoarece pe canalul meu tocmai acum filmez. Dar nu vă zic ce filmez, o să fie surpriză. Toată ziua să-l odată. Felix, nu le dai indicii! Nu le dai indicii. Lucilor de cocos, pâinea deja este gata și gamerul o să o scoată ca un adevărat gamer din cuptor. Ia să vedeți! Hai, Felix, spune pâinea. Wow! Nu e așa că nu v-am mințit? Asta este pâinea pe care o mâncăm noi. Pâine de casă făcută de gamer și arată super bine, nu se compară cu aia din oraș. Am cumpărat din oraș niște pâine. Aveam mâncat o felie de doua seară, când mai aveam din asta dulce de casă. Faceți-vă de casă și mâncați sănătos. Felix, tu știi că astăzi toată mâncarea pe care o mâncăm va trebui să fie roz. Ești de acord? Ai, frate. Asta este ce am pregătit eu pentru prânz. Asta va fi garnitura la somon, care este un pește cât de cât roz. Deci cel mai roz pește care există. Și aici am pus dovlecei, morcov și ceapă roșie. Știu că deocamdată nu arată roz, însă vă promit eu că la sfârșit va fi. Așadar, dacă sunteți curioși, continuați să urmăriți să vedeți care este tehnica mea pentru a transforma această mâncare într-un piure de legume roz romantic. Deja am fiert mâncarea, ia uitați cât de bine arată, iar în cuptor avem somonul care este gata. Iar acum a venit momentul să vă arăt secretul, cum transformăm mâncarea aia de acolo, care nu este deloc roz, într-o mâncare roz cu sfeclă. Dar secretul este ca sfecla să fie crudă, de asta am lăsat-o la sfârșit, și o vom adăuga direct în blender, oameni buni. Iar în felul acesta va ieși un piure roz de piții, un piure romantic. Ca să nu mi se strice blenderul, am să o tai felii, deoarece am pățit odată la un storcător de fructe să punem sfeclă mai întreagă și ni s-a stricat. Așadar vă recomand și vouă, chiar dacă blenderul este bun, totuși să o tăiați în bucățele mai mici, că nu se știe niciodată, mai degrabă ai grijă. Mâna mea mi s-a făcut roz. Mamă, deci ce bun. Am pus condimente, am pus și o linguriță mică de ulei, nu le-am prăjit, doar le-am fiert așa. Deci cum arată blenderul ăsta. Hai de capul meu, cât de fain s-a făcut. Spuneți-mi voi în comentarii dacă ați mai văzut piure atât de fain cum este acesta. Doamne, deci se asortează cu unghiile mele. Nu e așa că mă pricep nucilor de cocos. Cred că fac challenge-ul ăsta de nota 10. Adică nu știu despre voi, dar eu sunt super încântată pentru că am făcut piure roz, pe care am să-l pun, uite, exact aici lângă somon. Ăsta s-a transformat puțin culoarea, nu este chiar roz, este un fel de oranj închis, dar să nu uităm că la bază somonul este cât de cât roz. Momentul adevărului, ia să vedem. Wow! Mamă, deci ce artistic! Deci, cam ăsta este prânzul nostru roz. Am făcut mâncarea cât se poate de roz. Vreau să-mi ziceți în comentarii dacă m-am descurcat. Inițial piureul mi ieșise puțin cam lichid, dar am mai pus niște arahide. V-am zis, mai bine puneți muguri de pin, că o să iasă mult mai bine, sau mai multe legume. Ce ziceți? Îl chemăm pe Felix la masă să vedem cum reacționează la piureul meu roz? Haide la masă! Haide la masă! Am făcut masă roz! Felix, astăzi totul este piții. Arată excelent. Vezi? Cum e apa de halbă? Nu mâncați asta. Nu, e bună la gust, dar după aceea lasă un efect după, știi? Este cu consecințe. Asta e bucata lui Felix. I-am pus mai mare lui. Și așa mea, mai finuț. Colț sau? Adu-mi și mie furculiță, că am uitat. Colț? Da. Cristina este o colțoasă. Ia uitați. Colț de casă de gamer. Ia uitați. Da. Dai-mi șervețele. Felix, dar pâinea nu-i roz. Ce? Se poate așa ceva, pâinea nu-i roz. Vă vedeți că eu aici am o aloe cristinica? Ia uite. Ce bucătoi de pâine ți-ai pus. Ce? Ce bucătoi de pâine ți-ai pus. Cea mai bună pâine o face Felix. Să faceți și voi pâine de casă. Dacă... Nu mai cumpărați în oraș. Dacă rupeți butonul de Cocolike, veți avea un video special. Se va chema Rețete cu gamerul. Ce bună. Hai să gustăm din roz. Dacă tu nu te vezi.
Bun roz. Te pune omorul. Parcă mă mănânc mâncare de restaurant, nântă. Foarte bun. Nu așa? Genial. Foarte bun rozul. Le arăta rețeta cu roz? Am arătat rețeta. Puneți ce legume aveți. Fierbeți-le. La sfârșit puneți puțin în sfeclă crudă. Și asta e tot. Somonul e roz când e crud. N-am avut, sau poate am avut, semințe de pin. Am avut, nu? Dar nu le-am găsit în bucătăria asta. Și știi ce am pus? Acolo. Și știi ce am pus în loc? Arahide. Serios? Da. Ce bine. Are multă proteină. Mamă, ce bun este. Sincer să fiu, îmi place foarte mult piureul. Este piure de roz. Piureul ăsta este de nivel de restaurant. Vreau să spun sincer, da. Secretul la somon este să pui boia și să-l puneți pe hârtie de copt. Deci ce bun ai! Eu sunt uimit de piure. Bine că mai ete. Vedeți? Acum, sperăm că nu vă facem poftă. Toată chestia asta este ca să vă inspirăm. Și scuze că vorbesc cu ura plină. Genial piureu, mă mai pun. Cristina, dacă tu ai inventat piureul ăsta, trebuie să dai un nume. Eu zic să punem piure de piții. Piure de piții. Deci rețeta pe internet. Sau piții piure. Da, așa, bun. Piții piure. Deci ăsta va fi piții piure. Dar să știi că dacă ai dreptul la befă la șoc. Piții piure. Da, deci toată lumea care face să rămână în istorie piții piure și îl faceți de sărbători. Pe lângă salată de beo, pe lângă sarmale, faceți piții piure, să rămână tradițional. Dar să știți că este și foarte bun. Gândiți-vă ce mâncați. Dar faptul că ai pus un de arahide, chiar l-ai... Arahide, nu? Chiar le-ai schimbat. Ca să motivăm așa puțin oamenii. Ia să dă-le inimă pe Instagram cine pune poză cu piții piure. Deci primește inimă și de la mine și de la Cocosina cine pune să-mi dați tag. Cu piții piure. Piții piure și să rămână așa să facem de sărbători. Hai să închidem că vreau să nu mai repede, că eu de obicei mănâncă mai nefinuț. Și eu mă murdăresc toată așa. Închide video și dăm lopata. Închide video și dăm lopata! Mi-am luat bluzița. Ok, deci, acum am mâncat și mă gândeam ce să mai fac eu cu roz și mi-a venit o idee. Scuzați pata asta de apă. Tocmai m-am spălat puțin pe mâini și am spălat pensul asta. Asta este o pensulă cu care eu fac așa sprâncenele. Și am găsit această paletă de la Sleek, care este foarte veche, cred că e de prin 2015. Cam atunci am început eu să mă machez. Și ia uitați, avem aici culoarea asta, roz, o vedeți? Este ultra roz. Și știți ce mă vine să fac cu ea? Genul ăla de machiaj cat eye, uite așa, care de obicei se face cu negru, dar m-am gândit, haideți să-l facem cu roz, pentru că asta este 24 de ore de roz. Și cred că ar prinde bine, nu? Lui Felix nu-i place deloc machiajul ăsta, așa cu codiță, dar nu-i place cu negru. Hai să vedem dacă îi place cu roz, ce ziceți? Și cum fac eu? Pur și simplu mi moi pensul asta în apă, de la chiuvetă, așa, și pun aici și mă măzgălesc pe la ochi, deci cam asta de ea. Mă duc să aud pensula. Așa. Și acum, haideți să dăm drumul. Wow! Deci voi vedeți acolo. Mamă, ce idee genială mi-a venit. E așa de mândră de mine. Wow, deci pot să zic că arată super bengos. Deocamdată cred că nu puteți să vedeți, că e departe. Dar stați pe aproape că dau camera imediat să mă vedeți. Nu pare deloc pițos, ci dimpotrivă, pare bombonicios, nu? Eu zic să mergem să-i arătăm și lui Felix să vedem ce reacție are el la acest machiaj. Vezi ceva diferit? Observi ceva diferit la mine? Da, ți-ai dat cu vopsea pe ochi. Da, ce părere ai? De club. Îți de club? Nu m-am gândit la asta niciodată. Nu ești de casă, ești de club. Îți stă bine, recunosc. Stă bine? Da, stă bine. Numai fetele merg la club așa ca să se popuționeze, știi? Da, că n-au prieteni. Eu am soț, dar m-am popuționat așa că e fain. E fain să te popuționezi uneori. Sigur că da, uite, eu joc abonații. Da? Chiar joci cu abonații? Da, uite, stai să vezi că mi-a scris imediat ce bat ăsta, o să... Ce tare! Machiajul meu a fost un adevărat succes, dar vreau să mai încerc ceva roz astăzi. Știți ce? Ceva ce nu am mai făcut de foarte mult timp și anume slime. Sunteți gata să încerc eu, Gamerița, cu fundiță niște slime? Să vedem, avem aici cutia cu lucruri, multe pentru slime. Opa! Ia uitați ce avem aici, un penar. Deci, avem aici, ce ăsta? Liquid glue, avem lipici,
Avem lipici ca să facem slime și aici avem o grămadă de chestii de la nucile de cocos. Ia să vedem. Am chestia asta. Piluțe de la nucile de cocos, este roz. O luăm. Ce mai găsim noi aici așa roz? Ia uite o brățărică cu mult roz. Asta este tot de la nucile de cocos. Wow! Paiete roz și wow, sclipici roz! Țineți-mi pumnii nucilor de cocos să iasă aici slime-ul. Începe. Cred că trebuie să mai pun puțină glicerină. Ia uitați ce bine arată. Oh, deja începe să se facă slime-icios. Nu pot să cred, ce noroc pe capul meu astăzi. Gata. Oficial l-am pus pe masă. Nucilor de cocos a venit Felix să mă filmeze ca să mă vedeți așa în toată splendoarea mea de roz. Primul slime este gata, dar mai am aici și lipiciul acesta alb și mă gândesc că o să iasă mai bine cu el. Cristina este o pișpirică. Ia uitați ce lipici fain avem. Ce greu e. E greu? Vrei să vină gamerul cu forța lui și mușchii lui fantastici? Cum? Adică eu n-am mușchi? Eu n-am mușchi, Felix. Așa, ce? de când faci gantele mele ai? Nu fac mușchi. Uite, așa, mersi Felix că mă ajuți ca un adevărat gamer. Și acum urează în baftă. Sper să-mi iasă cel mai fain slime ever. Pizzi slime. Nu mai faci, a? Greu. Când nu te lași. Iese! Iese, fraților! Și mâncare când ai de gând să faci așa cu pasiune? Cum faci live-ul? Au! Cristina, dacă piciorul! E așa că-ți fac de mâncare, ce mai vrei la viața mea? Am zis cu pasiune, că mâncare îmi faci, dar cu pasiune. Cu drag pun eu! Pun așa! Cu drag! Cum adică? Da, n-am ce să comentez. Vezi ce aranjezi frumos ca la restaurant? Mai comentezi tu. Eu când fac mâncare, parcă din pod. Știți cum pune Felix când face mâncare? Ca la cantină. Ia. Felix, nu știu dacă a ieșit. Ăsta e mai fain primul. Păi, dar n-ai avut destulă glicerină. Ce e aia, Cristina? Îți aduc bicarbonel? Da, aduc carbonel. Cred că ajunge. Mersi. Măcar să facem chestia asta roz. Da. Ia Ia uitați ce bine arată. Wow. Deja văd pițiul. Felix arată super bine. Ia uitați. Ia scrieți acolo dacă vreți să mai facă Cristina slime-uri. Chiar vreți să vă mai fac eu slime-uri? Da, pentru că cu tine este distracție. Că de aia se și uită la tine, că te pricep așa de bine la Cocolix. Cum adică, Felix? Eu sunt o gameriță. Cristina, vezi că vine Groani în spatele tău. Trece un minut. Ce mai bine? Ce ai zis că vine Groani? Te prinde. Te prinde mai bine decât gamerul. Începe să fie. Așa, fui tot pițos. De când am pus roz începe să fie. Înainte nu era, pentru că nu era roz și de-aia nu mergea. Ia uitați ce slime fain mi-a ieșit de când am pus roz. De cui a fost ideea? A fost ideea gamerului. Era geniului. Ce părere aveți? Mai punem să facem și mai roz? Uite, eu zic să mai punem puțin roz dintre ăsta. Dar faci roz de piții bătrână. Ia uite. Asta e roz de piții bătrână, Cristina. Nu, e roz frumos. E roz de piții bătrână. Cristina, uite și tu, ai făcut-o de 48 de ani. Pe piții. Cum adică, Felix? E roz de piții bătrână. Ce fain a ieșit. Brusc? Aș mesteca gumă. Felix, dar ce fain a ieșit acest slime. Vezi? Da, văd, e foarte fain. Ia uitați. Și chiar este roz, arată ca un trandafir. Unde ăsta de cumpărat așa cu mici ca să le pui slime? Da. Mă, lasă-mă. Serios, și-a ajuns lumea. Ce bine arată. Și știți ce mai punem? Mai punem și aceste bombonele. Deci așa. Le punem degetele? Ne punem degetele. Wow. Deci când am mai făcut slime. Ia uitați. Felix, e superb! E foarte fain. Ia uitați ce bine arată slime-ul ăsta! Ok, nu mă așteptam la așa ceva. Vezi? La așa ceva nu mă așteptam. Vezi ce bine arată? Dar hai, vine aici să vadă. Ce mai pui? Iar paiete? Paiete, ia uitați. Hai, Cristina, nu pune de piții bătrână, Cristina! Îi faci 15 ani la fată! Uite și tu ce fain arată! Că e de unicorn! Da? Wow! Ia uitați, nucilor de cocos, ce bine arată! Ăsta este cel mai fain slime. Ăsta e un fel de slime galaxie, voi vedeți? Arată super mega șmecher. Nici n-am mai pus brățările, parcă vine să nu le văd. Felix, ce părere ai? Ce părere ai? Uite ce frumos e! Cum e fain? Deci ăsta este slime-ul pe care am reușit să-l fac. Nu e el cel mai profesional din lume, dar e super, super drăguț.
și roz, știți? Arată ca un fel de înghețată. Deci, nucilor de cocos, dați o notă acestui slime. Arată mega bengos. Ce să mai punem? Hashtag ce să mai punem? Hai să mai punem astea. Oh, ce fain arată! Este deja ora 7 seara, nucilor de cocos, și a venit momentul ca eu să-mi fac sportul de seară. În caz de nu știți, m-am transformat într-o super mega sportivă. De mai bine de o lună fac sport în fiecare zi, chiar și de 2 ori pe zi, majoritatea zilelor, în fiecare dimineață și seară. Mă gândeam destul de curând să facem rutina mea de dimineață și de seară. Ce ziceți? Vreți să ziceți în comentarii dacă sunteți de acord? Și după ce facem rutina de dimineață și de seară, voi face și rutina mea de sport. În videoul de astăzi nu vreau să vă arăt chiar tot ce fac eu la sport, pentru că asta va rămâne pentru un video dedicat, dar ia uitați pe ce fac eu sport. Hashtag piții. Deci, am un yoga mat pe care fac eu sport de obicei și vă ziceam că tocmai mi-am comandat unul mai profesionist, dar tot pe culoare de piții. Așadar, mă gândeam că dacă tot facem 24 de ore în culoarea roz, să vă arăt și niște mișcări de sport pe care le fac eu, doar așa pentru faptul că este roz, că v-am zis, nu vreau să divulg prea mult. Din păcate, nu am pantaloni de sport culoarea roz, aceștia sunt singurii pantaloni dintre ăștia sportivi pe care îi am, dar am până la urmă ciorat roz și am și bluzița roz, am părul roz și yoga matul care este roz, așadar zic eu că ne încadrăm. Așa, de obicei îmi fac sportul sus pe terasă, în aer liber, dar dădea să plouă, a picurat puțin mai înainte și va trebui să facem în casă. De obicei când fac în casă sport, ceea ce vă recomand și vouă este să o faceți cu geamul larg deschis, cât mai aproape de geam, ca să vă intre aer curat, iar în acest fel o să puteți să dați mult mai mult randament sportului, o să vedeți că o să aveți mai multă putere să faceți. Deci sunt atât de încântată, abia aștept să fac rutina mea de dimineață și de seară. Și dacă vreți și rutina de sport, că mă simt atât de sportivă și sunt așa de mândră de mine. Deci mai nu știți. Eu am fost o sedentară, am stat numai la calculator, la laptop, numai pe scaun, mulți ani lucrând și stăteam gen peste 8 ore pe zi, aproape nemișcată și niciodată nu puteam să mă țin de sport. Și sunt așa de bucuroasă că de peste o lună de zile chiar mă țin și îmi place la nebunie și vreau să continui și vreau să împărtășesc și cu voi, să vă transform și pe voi, dacă vreunii dintre voi sunteți nesportivi, cum am fost eu, să fim sportivi împreună, pentru că după toată izolarea asta mi-am dat seama că este foarte important să faci sport. Eu înainte chiar nu știam asta atât de mult, deși știam, dar nu prea am conștientizat, să zic așa, dar de când am văzut că toată lumea care a fost închisă în casă a insistat foarte mult pe a face sport, m-am gândit că, păi, poate o fi important să faci sport. Așadar, am trecut și eu pe sport. Haideți să-i dăm drumul, mă duc să deschid geamul și trecem la treabă, dar vă arăt așa, foarte puțin, pentru că vreau să facem video dedicat despre asta, da? Vreau doar să mă laud așa cu roz, cu mult roz, ca să vedeți că am. Hashtag am. Ce roz e la mine acasă! Gata, nu vă arăt mai mult deoarece vreau să vă fac curioși, vreau să vedeți rutina de dimineață și rutina de seară și rutina de sport. Așadar, am să mă opresc aici cu filmatul din rutina mea de sport, pentru că am vrut doar să fac curioși, dar nu vreau să vă arăt toate mișcările mele, pentru că am unele mișcări, deci sunt profesionistă, ce știți voi. Așadar, ziceți în comentarii dacă vreți ce am să fac. Dar mai mult nu vă arăt. Pot să spun că m-am simțit atât de bine să fac videoul ăsta și din păcate acum este ora 8, vedeți? Este 8 seara, dar asta înseamnă că trebuie să luăm cina, așadar ce am putea noi să mâncăm astfel încât să fie roz? Ei bine, haideți să vă arăt. Încerc să vă arăt, dar mi se aburește lentila, așa că credeți-mă pe cuvânt. Ia uitați, am făcut aici niște paste, pur și simplu sunt paste de orez pe care le-am fiert. Ok, nimic special până acum, dar am de gând să îl servesc pe Feris cu paste roz. Piții paste!
Piții paste, oameni buni, sunteți gata să le facem? Ok, am pus pastele simple într-un bol și aici avem pur și simplu piții piureul pe care l-am făcut la prânz și mi-a rămas destul de mult, așadar pur și simplu am să le combin și o să iasă o minunăție de paste roz. Puteți să vă mai puneți și altceva pe lângă, mă gândesc lui Felix să mai încălzesc bucată de somon care i-a mai rămas la prânz, mai adăugăm și niște măsline, deoarece măsline merg bine cu orice. Și o să avem niște piții paste fenomenale. Am mai tocat aici și niște usturoi dintre ăsta proaspăt și foarte, foarte bun. Și acum tot ce trebuie să fac este să torn acest sos roz peste paste. Deja încep să arate roz, oameni buni! Pot să zic că ăsta este un sos foarte fain pe care îl poți face chiar și iarna. De exemplu, în loc de sos de roșii dintre la proaspăt. Dacă vrei să-ți faci pastele roz, poți și iarna pentru că ai sfeclă și poți să-ți adaugi alte legume de sezon, cum ar fi morcov, ceapă. Ia uite și tu ce invenție fain am făcut. Acum adaug și usturoiul ăsta proaspăt. Amestec bine. Am încălzit și somonul care a mai rămas lui Felix la prânz. Asta e cina. Cina de piții. Îți place? Deci ai recondiționat mâncarea de astăzi. Da, vezi ce inventivă sunt? Ok, nucilor de cocos, masa este gata. Ia uitați, deci eu, sincer, îmi dau nota 10 cu felicitări. Pastele sunt roz, este o mâncare #roz, arată excelent. Eu zic că mă pricep foarte bine și ați văzut ce improvizație faină puteți face din ce v-a mai rămas de la mâncarea de prânz. Și bam, am făcut altă mâncare, cu totul altă mâncare, care se asortează cu unghiile mele. Eu zic că m-am cadrat în temă, asta este farfuria mea. Iar asta este farfuria lui Felix. Îmi place la nebunie că am pus măslinuțe dintre astea și voi vedeți cum arată măslina aia. Zici că este cireașa de pe tort. Deci e super tare. Haide la masă! Să vedem dacă îți place, să vedem ce față ai făcut. Fără furculiță! Da, pentru că de obicei o pui tu. Am crezut că mâncăm cu mâna. Cum să mănânci cu mâna, Felix? Asemenea minunăție care arată ca la restaurant. Zi tu dacă nu te tratezi bine. Azi da. Cum adică azi da? Nu, tot timpul face Cristina mâncăruri bune, doar că mănânc o masă pe din asta mai sofisticată, dar mănânc toate. Da. Păi n-am timp, Felix, să le fac pe toate sofisticate. Ce bine prinde. Mănâncă și tu, că dacă nu ți-o mănânc eu. Bine. Mamă, deci arată așa de bine, nu mai pot de poftă. Paste roz. Pentru piciul din tine. Ia și cu somon, ia și cu de toate. Nu am pus somon, dar așa de bune pastele în n-are nevoie de somon, spun sincer. Serios? Da, da. Oh, ce fain. Ce mi-e drag când te văd că mănânci. Nu somon. Deci, gamerurile ce not îmi dai? Îți dau 10 dacă mai faci. Vrei să mai fac? Sincer, este pentru prima oară în viață când mâncăm paste roz. Toată lumea să încerce, da? Și să-mi dați tag pe Instagram și eu vă văd și vă dau like. Îmi place foarte mult că mâncăm legume diferite, care de obicei undem în sfecla. Foarte mult îmi place. Ce cremos este! Și ce trebuie să mai facem noi? Trebuie să udăm plantele de pe terasă. Dar n-am să le arăt nucilor de cocos decât florile care sunt roz. Da, pentru că asta e ziua de roz. Ai, ce amuzant. Celelalte le arăt cu altă ocazie. Când mai cresc. Deci, cine își face piții paste, așa se cheamă, piții paste. Îți place piții paste? Ce bani acolo, vezi? Aproape terminat. Simt și usturoi pe aici. Ai pus usturoi? Ce buni cu usturoi? Dintr-o la proaspăt. Nu vreau să mă laud, dar mă laud. Nu e așa că bucătăria asta bună când vreau? Foarte bune. Am spus că vreau să vă arăt florile mele de pe terasă, dar vi le arăt doar pe cele care sunt rozi. Dacă vreți o să facem cândva turul terase, pentru că ne-am făcut destul de drăguț aici. Ne-a luat ceva timp, dar acum este gata și este foarte fain. Acum noi ne punem să udăm plântuțele, pentru că asta este rutina noastră de seară. Dar merită. Haideți să vedeți cât de frumoase sunt. Asta este petunia mea frumoasă. Vedeți ce rozi, piții roz. Și miroase atât de frumos. Mai pot de dragul ei. Asta este o floare iarăși roz. Așa foarte de prințesă. Deci ce părere aveți? Se încadrează în cele 24 de ore roz, nu-i așa? Are niște floricele atât de drăguțe. Și este așa de frumoasă toată. Și rezistentă.
foarte frumoasă. Asta Felix a ales-o când am fost în piață. Gamer. Gamerul a ales-o, deci e foarte frumoasă. Am uitat cum are. 3 frunze și 3 flori avea și uitați ce bine arată acum, este superbă! Avem și câteva mușcate dintre astea curgătoare care sunt roz, foarte, foarte frumoase. Astea sunt ultima achiziție. Și ia uitați ce avem aici jos! 3 prințese, dintre care una este roz palid și roz aprins, care vă place mai mult, toate sunt superbe. Cealaltă este roșu închis, dar astăzi ne focalizăm doar pe piții roz. Cât de cute sunt! Și să nu uităm de pițulin. Aceasta este floarea de hârtie pe care o aveam în bucătărie și pe care am luat-o de la Lidl. Ia uitați ce drăguță s-a făcut. A dat aici o grămadă de frunzulițe. Se face și mai roz. Și se va face și mai roz. Deci se va face roz, gen cum sunt unghiile mele, dar așa sunt florile la început, mai închise. Dar cred că într-o săptămână o să-și dea drumul și o să fie superbissimă, mai bune, dragul lui! Și avem și aici o plântuță. Noua achiziție. Aceasta este pițulina și acela de mai înainte era pițulinul. Ia uitați, face flori așa roz și se cheamă Mandevilla, cred. Dacă vreți să căutați pe Google să vedeți cât de frumoasă o să se facă. Are boboci și o să înflorească toată o să fie plină de flori roz. Deci ce părere aveți despre florile mele? Sunt cele mai frumoase? Ce comic arăt în asta. Asta nu este roz, asta este hanoracul lui Felix, dar este... Mamă, ce mare! Este un fel de roz ofilit. Nu pot să cred că în seara asta am dat drumul la codițe și nu o să le mai am. Dar sunt foarte curioasă să văd ce culori mai alegeți voi. Poate mai îmi fac dacă vreți. Vă duc și eu să-l ajut pe Felix ca să terminăm mai repede. Iar după să vedem cu ce încheiem acest vlog, pentru că trebuie să fie în stil, în mare stil. Ia uitați, nuților de cocos, mi-am făcut apa roz ca să încheiem așa seara cu relaxare. N-am mai făcut o baie, sincer, de ultima oară de când am făcut 24 de ore challenge cu rolele. Deci de atunci, în rest am dat-o numai pe duș. Dar în seara asta am spus să fie ceva special. Așa că ce părere aveți? Am făcut treabă bună? Ok, 2, 3 și... ce fierbinte-i! Baie roz. Mamă, ce fierbinte! Mai dau puțin la rece că nu se poate așa ceva, este prea fierbinte. Ia uitați ce roz este, by the way, arată super tare în parcare. Felix, ce părere ai? Uitați, apă piții. Apă piții, piții apă, vezi, piții apă, vorbește corect. Piții apă, scuze-mă. Deci, nuților de cocos, ce părere aveți? Se pare că m-am descurcat bine, 24 de ore în culoarea roz, dar... Nu suntem gata, iată, deci se vede rozul, da? Da, piții apă, da. Sub spumă, bine? Am înțeles, da, piții apă. M-am descurcat super bine. Cum ai făcut-o roz? Am făcut secretul meu, secretul meu! Ai pus o sfeclă, rasă sfeclă? Da, rasă sfeclă. Faceți apă roz, faceți-o natural, gen cu sfeclă. Deci, nuților de cocos, ce părere aveți? Cum am descurcat pentru cele 24 de ore culoarea roz? A fost astăzi o adevărată pizza, dar nu mai ziceți pizza Felix, pentru că în ultima vreme, voi știți, pizzele s-au dat pe negru, nu mai este cu roz. Nuților de cocos, nu-i gata. Nu-i gata, nu plecați, că mai am o surpriză pentru voi, ceva super mega roz. Dați-mă bine puțin. E greu un roz, știți. Ca să-mi dau jos machiajul, am să folosesc această Bioderma roz, care e preferata mea. Deci îmi place super tare. Și am sticla asta mare, dacă puteți voi. Iar după, ia uitați ce am aici. Am apă de gură roz, deci voi vedeți cât de bine m-am pregătit? Plus o peruță de dinți și mai roz decât cea de azi dimineață. Așadar, da, eu zic că am completat challenge-ul ăsta mega bine. Iar acum, surpriza surprizelor, sunteți gata? Ta-da! Camera roz! Nu-i așa că nu vă așteptați la asta? Ei bine, am zis dacă tot facem 24 de ore în culoarea roz, să fie roz până la capăt. Cât de tare e în parcare! Nuților de cocos, am să închei vlogul de astăzi aici. Eu m-am uscat pe păr, m-am pieptănat, gata cu codițele cele roz, dar după cum vedeți, totuși challenge-ul continuă
pentru că am pijama roz. Alta, bineînțeles. Eu m-am distrat super tare filmând acest vlog. Dacă vreți să mai facem și partea a doua în care încercăm, bineînțeles, altă culoare aleasă de voi, ziceți-mi în comentarii și haideți să depășim 50.000 de Coco-like-uri. Nu uitați să ne urmăriți pe mine și pe Felix și pe canalul Cocolix, deoarece acolo ne vedeți în fiecare zi de dimineață de la ora 9 și după amiază la ora 3. Așadar, apăsați butonul de Coco-like, iar noi ne vedem data viitoare. Pa! Ziceți-mi în comentarii cum am descurcat, dacă m-am descurcat super fain, dacă am făcut challenge-ul acesta ca nimeni altcineva, dacă sunt cea mai tare din parcare și da, dacă mi-a ieșit bine. Eu zic că mi-a ieșit cel mai bine, sunt super impresionată de mine și Felix a spus că și el este impresionat de mine și el se impresionează greu. Nu-i așa, Felix? Da. Da? Ați văzut? Ne vedem data viitoare! Pa!